găsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi am primit niște mesaje pe TikTok că am postat un videoclip cu CS-ul nostru în 6 care îl vedeți chiar aici. Bun. Deci pentru băiatul cu car parking pentru băiatul cu car parking pro. Ok, deci uite ce trebuie să faci. O să las un link care trebuie să instalezi NCS. Bun, te duci aici și scrii CS în 6.client. Așa, trebuie să instalezi cu asta și cu asta. Bun, după ce le-ai instalat, o să-ți las un link și trebuie să le instalezi. Bun. Și mai trebuie să instalezi, e valabil pentru toată lumea, dar cine vrea să-l descarce. Și scrieți Zarkai. Uite, să găsiți aici. Dar după ce se descarcă, el se numește, uite așa, se numește CSGO Mobile V9 Samyozan rar. Bun. Îl instalați, are 166 de MB. Bun. Dați pe el. Și dați pe extract here, da? Eu am făcut deja. Unde... Așa. Și ce trebuie să faceți aici? O să vă dea o parolă. Parola este Sami Ozan V9. După dați ok. Eu deja am făcut. Și voi dați normal. Știi? După o să vă apară ăsta de aici. Asta care face cu ver. După ce vă apare asta. Și dacă vreți cu sistem, adică asta, adică să vă luați baionete, clasic, daggers, flipgat, carambit, M9, navaja, toate chestiile. O să vă las un link pentru ele și o să vă învăț eu ce trebuie să faceți. Bun, întâi rămânem la joc. După ce ați făcut asta, nu-i faceți nimic. Ieșiți afară din joc, din aplicație și vă duceți unde aveți voi. Când s-au instalat astea două, vă duceți pe XH. Bun. După ce intrați pe XH, dați pe Select Game Data Location și dați pe Download CSGO Mobile Samyozan XH și după dați Set Current Folder. Bun. După dați Launch. Ați dat Launch și dați Quit și dați OK. După ce ați făcut chestia asta, vă duceți la... Oh, fuck, am intrat pe Roblox. Dați... Oh, fuck, stați că am intrat pe Roblox. Dați pe CS16 client. Și aici dați jos de tot Launch. Bun, ca să știți, așa are toate armele din CSGO, noi aveți aici pe ce vreți voi, na, terorism. Uite, eu mi-am luat un butterfly, dar vreau să-mi dea un carambit. Și uitați, aveți aici apătură, galilă, altă 47, siringa, puteți da de bani, grenade, pistoale, tot, știi, uite, la fel, tot de la adică, chiar dacă are bun, asta este episodul de ziua de azi. Sper că v-a plăcut, v-a ajutat. Ne vedem pe data viitoare. Pa!